Bună seara! Iată că ne reîntâlnim miercuri seara de la ora 20 și bineînțeles că facem o nouă emisiune România în pericol. Așa cum îi spune numele, România în pericol, noi o facem ca România să nu fie în pericol, astfel încât oamenii să reușească să se mobilizeze repede și să facă lucruri. În seara aceasta avem parte de o emisiune care este în ton cu momentul în care ne aflăm. Și fără încercarea de a politiza lucrurile, pentru că nu ăsta e scopul acestei emisiuni, România în pericol, voi putea spune următoarea chestie. Protecția civilă este cum să vă spun eu, o sinergie a tuturor sau o acțiune sinergică a tuturor entităților care constituie un stat. Partea societatea civilă, organismele, cum să spun eu, comerciale, ale, cum zice, autorităților locale, statale, tot felul de organizații, tot serviciile, poliția, tot. Înseamnă tot. Și ca drept dovadă, de ce vă spuneam eu că e în ton cu ce trăim noi astăzi, și anume pregătirea pentru alegerile pentru președinția României, vreau să vă spun următoarea chestie. Un stat slăbit cu un răspuns prost la tot felul de dezastre, de război, de crize, este un stat care este de fapt un stat care acționează dictatorial sau într-un dispreț față de propria societate, proprii oameni, proprii cetățeni. Pentru că avem o definiție pe care colonelul Bratu ne-a dat-o pentru protecția civilă și spune așa: misiunea principală, și de aici putem deduce ceea ce spun eu, a protecției civile din România este de a asigura cetățenilor săi bunurile materiale, individuale și colective ale acestora, valorile de patrimoniu și factorilor de mediu, siguranță și protecție împotriva efectelor dezastrelor naturale și sau acțiunilor militare pe timp de pace, criză și război. Deci cui trebuie să asigurăm? Cetățenilor acestei țări sau al unei țări oarecare, acolo unde se înființează protecția și ideea de protecție civilă. Așa, dar, dragilor politicieni, dragi politicieni, în momentul în care gândiți o acțiune, un efort, o taxă, un impozit, mărirea de taxe și impozite, lipsa banilor pentru pensii, pentru militari, discuții sterile despre ăla e mai bun, ăla e mai puțin bun, gândiți-vă că oamenii aceia vor răspunde sau nu pe deplin într-un moment de criză al întregului stat. Aveți grijă. Aveți grijă foarte mare, pentru că această protecție civilă va spune da, nu sau poate, dacă există ceva la care voi îi chemați pe oameni. Conform legii, oamenii sunt obligați să răspundă. Vom vedea, colonelul în rezervă Bratu Claudiu o să ne spună, este deja aici și o să ne spună.
Dar știți cum este? Cum vine un cetățean care e inclus în protecția civilă și să răspundă? Asistent medic, psiholog cum sunt eu, jurnalist cum facem noi aici, jurnalismul acesta de ocazie și așa mai departe. Păi avem posibilitatea. Vin pe jos, vin la pas grăbit pe jos, alerg sau mă chinui să fac rost de un mijloc de transport ca să vin cât mai repede să îndeplinesc sarcina. Păi ia gândiți-vă, care sunt diferențele de ore, de minute, de secunde și foarte importante lucrurile acestea. Așadar, gândiți în mod colectiv, nu în mod de grup. Pentru că la un moment dat se și vorbea despre faptul că politicul reprezintă doar interesele unui grup restrâns în raport cu întreaga populație. E fals. Politicienii sunt obligați să răspundă, tocmai din acest punct de vedere, să răspundă nevoilor societății și nu a unui grup restrâns. Da? Observați că nu numesc X, Y, Z pentru că nu vreau să facem politică la România în pericol. Pentru că atunci când pericolul vine, nu îl ia pe ăla de culoarea Y, mov, albăstruie, verzuie, flacără argintie sau mai știu eu de care. Nu face selecție. Vine și s-a dus și ia tot ce prinde în cale. A vă gândi că unii sunt mai fericiți sau nu, mai feriți sau nu, vă înșelați. Pentru că am văzut dezastrele din Statele Unite, acolo în apropiere de Hollywood, unde casele au fost prinse de flăcări și ale celor mai săraci și ale bogaților. Am avut o emisiune, uitați-vă, la dezastre naturale. Da? Focul de pădure. Ok, din punctul meu de vedere, eu cam atât am vrut. Ăsta e momentul meu de început, după care vorbește specialistul, colonelul în rezervă, bratul Claudiu, ca de obicei, aici, la datorie, pentru a vă informa pe dumneavoastră, ascultătorii Public Media TV, IM Press și celelalte, dacă doriți să le share-uiți acest mesaj și aceste materiale. Vă mulțumesc și dau legătura lui Claudiu. Bună seara, Claudiu! Salut, Cătăline, bine v-am regăsit pe toți. Ce să zic? Introducerea ta a fost foarte ok. Protecția civilă, practic, este o componentă cu importanță strategică în România. Din păcate, tratamentul de care a suferit sau de care suferă în ansamblu conceptul de protecție civilă din partea politicienilor este unul total necorespunzător. Și de ce spun aceasta? De actuala legea protecției civile datează din 2004. În 2020 a fost o tentativă, o inițiativă și a fost promovată în Parlament o nouă lege a protecției civile care urma să răspundă unor nevoi actualizate din perspectivă strategică. În actuala legea protecției civile propusă și promovată prin Parlament, chiar prin sesiune de urgență, venea, bineînțeles, cu girul specialiștilor, IGS-ul, DSU, care au citit și au refăcut-o și așa mai departe. Eu am fost inițiatorul și am promovat-o prin cineva care a putut să o promoveze, pentru că eu nu sunt politician și a trebuit să dau la cineva care și-a asumat să ducă mai departe această inițiativă legislativă. Deci o lege care răspundea tuturor nevoilor, necesităților de organizare funcțională, structurală, care răspundea nevoilor de nivel strategic privind măsura de răspuns la crize, care răspundea problematicii organizării protecției civile, așa cum era pe vechea legislație, dar cu îmbunătățirile necesare, a fost sortită eșecului. Iar pentru asta, pe corect, îi fac responsabil pe toți. Toată clasa politică, care în perioada 2020 și imediat de după 2020, când s-a schimbat structura Parlamentului, n-au avut nici cel mai mic gând de a înțelege locul și rolul sistemelor și legilor care vizează securitatea națională, în ceea ce mă privește pe mine, protecția civilă. Ca atare, aplicat cu un mare succes. De ce? Că a fost scrisă, promovată de cineva care nu răspundea la culoarea cu care erau ei când au venit la putere.
Oare îmi pun, și nu e prima dată când îmi pun această întrebare și am mai pus-o la oameni care se mai pricep. Chiar așa oamenii aceștia care ne conduc destinele, pentru că până la urmă Parlamentul trebuie să adopte legislația în țara asta. Chiar așa sunt lipsiți de înțelegere, de capacitate de a înțelege elementele geopolitice, relațiile pe care structurile statului trebuie să le aibă pentru a combate sau a deveni mai rezilient. Chiar așa există lipsă crasă de dezinteres? Sau lipsă de înțelegere? Sau lipsă de carte? Eu personal le bănuiesc pe toate trei. Nu vreau să mă gândesc că este sabotaj sau că cineva și-a pus în cap să acționeze împotriva interesului statului român. Dar observ că mai de curând alte inițiative legislative care vizau apărarea spațiului aerian au iscat discuții care nu și aveau pur și simplu sensul. Ele pur și simplu trebuiau să treacă am prin legislație, pentru că era vizată și scrisă, că nu scriu parlamentarii asemenea legi, le scriu specialiști. Legislația care vizează apărarea națională, protecția civilă și altele care sunt asociate sistemelor de siguranță ale statului român, niciodată nu au fost scrise de parlamentari. Ei le promovează prin mecanismele lor interne, din Parlament. Ele totdeauna sunt scrise de oameni care știu ce scriu, de ce scriu și au pregătirea necesară. Iar nu pot să spun că, decât că constat că există discrepanță fantastică între ceea ce gândește specialistul pe diverse domenii care au legătură cu securitatea statului național, cu statul român în ansamblu, și cei care sunt puși vremelnic să stea în Parlament și să promoveze niște legi. Deci, din punctul meu de vedere, din perspectiva oamenilor din care fac și o parte a specialiștilor, este frustrant, este dezarmant că niște oameni puși, votați pentru 4 ani de zile, să promoveze, să adopte legislație în deplină consonanță cu interesele naționale ale statului român, au o atitudine de zefremea, ăsta e cuvântul, vis-a-vis de nevoia specialiștilor care înțeleg sistemul și știu ce nevoi au de a face, de a crea reglementare care să-i ajute în îndeplinirea tuturor atribuțiilor pe care le au în acest sens. Zici și tu dacă poți să mai spui că e altceva. Din punctul meu de vedere, bătălia politică este pe cum am putea îmbunătăți lucrurile, nu cum am putea să le facem mai proaste. Păi la noi nu se face nimica. Nici nu îmbunătățim. Despre deci asta legislația care a fost scrisă și clar știu cum a fost scrisă, deci a fost scrisă cu aportul multor specialiști din domeniul IGSU, în special, răspundea nevoilor instituționale de a asigura un răspuns și a avea mecanismele asigurării răspunsului în momentul actual. Ori statul român sau legiuitorul român, Parlamentul, a considerat că nu e important pentru ei. Pentru că pentru ei sunt alte lucruri mult mai importante decât problemele care vizează creșterea rezilienței statului român în situații care vizează protecția în ansamblu a cetățeanului. În situații de dezastre, în situații de conflict armat și alte aspecte care țin de războiul hibrid, cum se vorbește în ziua de astăzi. Văd că legea sub care noi funcționăm este legea 481 pe 2004, nu-i așa? Și că ele au mai fost, s-a mai încercat în 2016 o armonizare a legii cu tratatele de NATO și UE, da, așa, și în 2000, și tratatul din 2013 de la Lisabona. Da, practic. Așa, și s-a încercat în anul 2020 o modificare a acestei legi în Parlament, dar înțeleg că nu s-a reușit. Nu, în 2020 nu s-a reușit, dar tot în perioada anilor 2020, când era pandemia, actuala legea protecției civile a suferit niște modificări care au răspuns necesităților de a asigura funcționarea statului român în condițiile pandemice de atunci. Plus reglementarea organizării și funcționării Departamentului pentru Situații de Urgență, prin care s-a creat în acea perioadă și Direcția Generală de Protecție Civilă. Un lucru, dacă mă întreb pe mine, nu bun, foarte bun. Este în acord cu toate concepțiile mele vis-a-vis ce înseamnă protecția civilă. Structura asta creată ar răspunde și ar trebui să asigure ceea ce gândesc eu, că DSU ar trebui să funcționeze ca un fel de agenție guvernamentală, de acord, în cadrul Ministerului de Interne, dar ca o agenție guvernamentală, un integrator între structurile profesioniste pentru intervenție, cum ar fi IGSU, aviație, multe care sunt și date așa, plus celelalte componente, celelalte ministere.
Pentru că trebuie să înțelegem, protecția civilă, așa cum este definită ea prin legea 481, se referă la un număr limitat de misiuni care vizează înștiințarea, alarmare, evacuare, protecție, CBRN. În deosebi privită din perspectiva situațiilor de urgență, dezastre majore care pot afecta România. De ce spun asta? Pentru că astea erau condițiile geopolitice ale anilor 2000, când a fost scrisă legea. Corect. Nu aveam ingerințe, nu aveam în zona de interes a României, din perspectiva protecției civile, evenimente majore, cum ar fi acum războiul din Ucraina, de exemplu. Da. Trecuse cu bine, fără efect asupra României, situația din Iugoslavia, din anii 1999. Deci, ca atare, de-aia consider că actuala legislație în domeniul protecției civile ar trebui să cuprindă măsuri înaltă de răspuns la crize în domeniul urgențelor civile. Să cuprindă și să legifereze mult mai clar aspecte care nu sunt încă suficient dezvoltate pentru a fi aplicate în legislație, privind, de exemplu, înștiințarea la armare. Da, legea spune că noi avem un sistem de înștiințare la armare, un sistem integrat, dar sistemul de înștiințare la armare, pe corecte, nu este încă finalizat a fi integrat și, dacă mă întreb pe mine, ar trebui să fie definit ca element de importanță strategică. Și când spun aceste lucruri, hai să ne uităm ce se întâmplă în Ucraina. Cum funcționează sistemul de înștiințare avertizare? Am mai spus în emisiunea trecută și în altele. Integrarea în România are la ora asta, cum se spune, cam vreo 50 și ceva la sută din zona locuită, acoperită de sirene. Deci noi avem un deficit destul de mare pentru că dezvoltarea orizontală a localităților, că sunt ele comune, ori municipii, orașe, chiar și Bucureștiul, da, a luat-o înainte. Trebuie, normal și legal, ar trebui să fie acoperită. Există RoAlertul. Un lucru nu bun, foarte bun. Dar trebuie să existe o complementaritate între capabilitățile și posibilitățile RoAlert și sistemul de înștiințare alarmare. Vorbeam când am discutat de inundații la Galați. Da, RoAlertul nu e o problemă, s-a dat, dar câți l-au auzit? Semnalul prin SMS s-a dat, câți l-au auzit? Câți au avut telefoanele, unii pur și simplu le-au ignorat, unii pur și simplu telefoanele au fost setate ca să nu mai recepționeze mesajele de tipul acesta, ca să nu-i deranjeze. Ca atare, trebuie să fie o simbioză între sistemul de înștiințare, avertizare, alarmare a României și prealarmare cu sirene și cu RoAlert. Suntem departe. Vorbeam data trecută și spuneam că operaționalizarea la ceea ce există și sirenele vechi pot fi operaționalizate, costă 1000 și ceva de euro. Ca să operaționalizezi și să integrezi într-un sistem centralizat o sirenă. La nivel național, crede-mă că scorul, dacă la aduni, e mic. Discutăm poate de 10 milioane de euro. O sumă de nimic. O fi 10, o fi 12, în principiu. O sumă de nimic prin care s-ar putea realiza. Și să ne uităm că toate proiectele europene care se derulează în România rulează sume infinit mai mari decât suma asta. E adevărat, este foarte greu să facem un proiect european. Legislația actuală mă trimite către autoritățile locale care au responsabilitate de a achiziționa și așa mai departe și împreună cu ISU și IGSU să organizeze sistemul integrat. Deci ca atare, dacă iau sumele astea și le împart, le partajez pe orașe, pe comune, orașe și municipii, vom vedea că suma este foarte mică la nivelul unei entități. La o comună vorbim de câteva mii de euro. Că o comună are cam 3-4 sirene. Ce înseamnă 6-8 mii de euro într-un an de zile sau? Unii poate așteaptă să vină sfârșitul lumii, să vină alt război. Sistemul de înștiințare alarmare nu se realizează peste noapte. De ce? Că trebuie să cumperi sirene, trebuie să le montezi, să integrezi toate celelalte în centrale și să le faci automatizate. Chestia asta necesită resurse, nu financiare importante, că am spus că nu costă foarte mult, dar resurse umane și de timp, care nu le găsești toată ziua, bună ziua și hai să le fac peste noapte. Cum suntem neobișnuiți românii, gata, hai să dăm înainte că merge. Nu merge. Face parte dintr-un element de infrastructură. Infrastructura se creează greu, pas cu pas și pe urmă doar trebuie întreținută. Ca atare, eu consider că trebuie neapărat, este imperios, având în vedere ce semne și semnale privim din zona de interes a României, să dezvoltăm acest sistem. Războiul hibrid e complicat și nu pot exclude
cel puțin ca specialist, să ne pomenim mâine pe mine cu cine și ce dronă aiurea chipurile scăpate peste România, peste vreo localitate. Hai să ne închipuim ce ar însemna să scape peste București, peste Galați, peste un oraș mare. Deocamdată noi n-am avut decât elemente particulare în zone de delta. Ce am mai putea vorbi? Din vechea legea protecției civile care trebuie dezvoltată în o nouă lege a protecției civile. Componenta adăpostirii. Știm toți că inclusiv a existat un audit și că nivelul de adăpostire, gradul de adăpostire al populației este foarte, foarte scăzut. Nu vreau să reiau cifrele de acolo, pentru care se referă cumva nu la sistemul în ansamblu, se referă la niște localități mai mari și așa mai departe. Totuși, sistemul de adăpostire trebuie gândit și făcut în așa fel încât să poată permite ca autorităților locale să investească în organizarea și buna funcționare a lor, în dotarea cu ceea ce scrie norma de înzestrare că trebuie să aibă. Alea principale. De ce spun aceasta? Și adăpostirea nu se creează peste noapte. Nu vorbesc de adăposturi să ne pregătim că vine războiul cine știe care. Dar măsurile astea, din punctul meu de vedere de adăpostire, că au fost o grămadă de blocuri, spații, obiective economice care au avut prin norme obligativitatea construirii unor adăposturi de protecție civilă. Da. Foarte bine. Unele sunt cum sunt, alea care sunt vai de mama lor, trebuie reoperaționalizate și puse în stare de funcționare. Dar, în rest, eu militez și pe un cadru adecvat în care se dea, de exemplu, voie primăriei să investească în adăposturi care sunt pe la asociațiile de proprietari și așa mai departe, unde sunt zone incerte privind proprietatea și ca atare autoritatea locală trebuie să se dea dreptul legal, ca să nu fie probleme juridice privind natura investițiilor, pentru modernizarea și pentru aducerea în stare de operativitate a acestor mijloace. Mai militez pe identificarea și construirea în fiecare localitate a unor zone, a unor mijloace care să poată fi folosite în dublu scop. Și din perspectiva adăpostului, dar și în perspectiva unor activități economice și sociale. Cum ar fi parcări subterane, cum ar fi magazine, mall-uri în zone cumva protejate și acoperite, cu niște zone și cu niște amplasamente care să poată fi ușor protejate și concepute de la început sisteme cumva minimale de protecție ca să oferă un grad mai ridicat de protecție a cetățenilor în astfel de situații. Dar reținem, nu trebuie să gândim că militarizăm România și facem peste noapte adăposturile în toată România. Nu, noi trebuie să gândim că la ceea ce avem, cum să facem, să construim pe lângă la ce avem, ceva care să fie cu rol multiplu, să poată fi funcționa în primul rând ca plus valoare economică și pentru cetățeni, dar și într-o situație deosebită să poată fi utilizate pentru ceea ce ne dorim din perspectiva adăpostirii populației. Consider că este foarte important și inclusiv prin legislația care o propuneam noi, dăteam niște elemente de reglementare care să ne asigure ducerea la îndeplinirea dezideratelor acestea. Pentru că, din punctul meu de vedere, multe s-ar putea face. Acolo unde omul vrea, se poate face. Dar atât timp cât există blocaj legislativ, apar și alte probleme și atunci omul se ferește. Noi trebuie să ajungem să creăm legislație permisivă. Dacă nu înțelegem că trebuie să creăm legislație permisivă pentru îndeplinirea unor obiective care vizează inclusiv elemente de apărare națională, avem o mare problemă. Mare problemă. De-aia spun, noi, ăia de jos, sunt obligați, cum vorbeam și altă dată în alte emisiuni, să respecte niște norme, niște proceduri, să își crească reziliența prin a avea kituri de intervenție, orice trece prin cap pentru a asigura o protecție adecvată și nu a deveni imediat o problemă, ci un element care să ajute la rezolvarea problemei. Hai că primăriile, înțeleg, are rolul ăla să facă, să dezvolte, să cumpere, să achiziție. Dar dacă nu spune clar ce și cum și nu este o reglementare care să și punitivă, dar și să faciliteze achiziția, iar avem probleme de interpretare a legislației și oamenii iară se feresc pentru că nu sunt clare treburile. Iar din perspectiva legislativului trebuie să înțeleagă că trebuie să aibă și o viziune de dezvoltare a sistemului, de înțelegere ce s-ar întâmpla, cum s-ar întâmpla și ce mecanisme ar trebui să existe pentru a facilita un sistem al protecției civile foarte eficient. Pentru că ai spus și tu în preambul, protecția civilă practic este un concept care integrează începând de la cetățean până la primul ministru. Păi.
Tot. Implicarea tuturor, Primul ministru tot ceea ce este viu și gândește. Primul ministru este șeful Protecției Civile în România. Da. Ministru este șeful Protecției Civile al Ministerului și așa mai departe. Prefectul este președintele Comitetului Local pentru Județean pentru Situații de Urgență, primarul a Comitetului Local, directorul al operatorului economic. Deci toate conducerea, tot managementul pe diverse paliere ale statului român au responsabilități în domeniul, pe linia protecției civile. Care, cum spuneai și tu, citind din materiale adunate împreună, că protecția asta civilă... Nu adunate împreună, pe care vi le-ai pus da, ți le-am pus la dispoziție, dar l-ai citit, te-ai uitat și tu și când ai făcut prezentarea emisiunii, ai accesat la faptul că ele sunt corecte, sunt bine și răspund unor nevoi. Da, și ca atare, prin și ce ai evidențiat tu în preambulul emisiunii, că este necesară dezvoltarea, că se adresează populației, se adresează bunurilor materiale, obiectivelor culturale și protecției mediului. Deci a tot ceea ce ne înconjoară. Din perspectivă CBRN, da, au fost achiziționate autospeciale, mijloace și așa mai departe. Dar România, din păcate, nu are un sistem integrat de avertizare și raportare CBRN care să îmi ia și să-mi bage într-un soft unitar toți senzorii care există, toată componenta de meteorologie, astfel încât să se poată lua decizii locale eficiente. Foarte important, dacă ne gândim din perspectiva unui conflict armat sau unui eveniment hibrid sau unui accident obișnuit, că răspunsul la cazul de evenimente chimice trebuie să fie scurt și pe baza unor date și informații foarte clare. Astfel se pot reduce foarte mult pierderile de vieți omenești sau efectele asupra mediului. Ca atare, având un astfel de sistem, înțelegi care se poate predicție, faci tot ce trebuie, astfel încât să ajungi în situația în care să ai capacitatea de manevră și forțe ale structurilor abilitate să intervină. Și ale poliției până unde să se poziționeze, și al lui ISU. Tot. Și mai sunt structuri care intervin. Să înțelegem că la evenimente care vizează protecția civilă intervine inclusiv Ministerul Apărării. Este parte. Da, să înțelegem, e o situație de conflict armat, prioritatea lui numărul 1 este apărarea teritoriului național. Și se poziționează acolo unde trebuie să se poziționeze. Dar totdeauna există o cooperare între acțiunile militare și acțiunile care vizează protecția civilă. În Centrul Național Militar de Comandă, organizat pe timp și la pace și la război, există ofițeri de legătură care vizează protecția civilă, care vizează modul de relaționare ale părții de conflict armat cu partea de asigurare a protecției civile în zonele de... Vedem în Ucraina care este răspunsul societății civile la bombardamentul Rusiei. Și vezi totdeauna oamenii în uniformă care îi coordonează și îi ajută și îi îndrumă pe cei afectați, unde să se ducă, ce să facă și așa mai departe. Păi dacă am avea o revoltă în interiorul Ucrainei? Dacă oamenii ăia n-ar fi patrioți, că cu adevărat, din multe perspective, sunt patrioți. Da. Din punctul meu de vedere, chiar îmi place că a ridicat mingea la fileu cu o chestie care pe mine, ca persoană, mă doare, dar nu s-a demonetizat. Tot ceea ce înseamnă elemente de patriotism, tot ce înseamnă dorință de a fi român, dorință de a apăra valorile noastre. Noi foarte ușor, noi suntem cei mai proști, noi nu știu ce, și hai să mergem la alții. Trebuie să înțelegem că și alții ne doresc într-un sistem integrat, cum ar fi NATO, UE, binele. Dar prima dată trebuie să ne dorim noi binele. Noi dacă nu înțelegem că noi trebuie să fim parte a soluției, nu parte a problemei, și noi, din păcate, ca și țară, ca ce se promovează, și prin mass media care promovează toate idioțenile, în loc să promovăm elemente de plus valoare, promovăm alte chestii că sunt mai ușor vandabile. Din păcate, o emisiune ca asta care o facem noi acum, dacă te duci la TVR1, nu merge, sau nu mai vorbesc de emisiune de posturile comerciale. Dacă te duci și vorbești cu vaca de 5 picioare și de unul care a căzut în cap și s-a îmbătat și s-a drogat, e foarte bine că prinde toate ratingurile posibile și imposibile. O emisiune cu caracter tehnic, care să facă promovare, care trebuie să culturalizeze omul din perspectiva culturii protecției, despre ce vorbesc eu, nu vorbesc de alt tip de cultură. Corect. Care să transmită oamenilor informații și de sistem, dar și individuale, așa cum am făcut noi în emisiunile care le-am avut până acum. Ai văzut, nu prea au căutare. Din păcate, oamenii se uită la ceea ce e ușor vandabil. TikTok-ul cu idioțenii. TikTok-ul ar trebui să înțelegem că trebuie folosit și pentru transmiterea unor informații care să ajungă la cetățean să-i facă o instruire.
Da, pot să spun că există anumite firme, anumite ONG-uri care au început acum să se miște și în domeniul ăsta. Există o chestie făcută de o firmă privată, nu contează, nu-i dau numele, care a creat acum un site susține protecția civilă, în care iau toate tipurile de risc, o parte și inclusiv după materialele noastre, care promovează pe TikTok, în filmulețe de un minut jumate, mod de comportare al cetățeanului în diverse situații. Corect. Și este foarte complementară ceea ce se face acolo cu ceea ce facem noi. Sunt elemente de complementaritate majoră, care trebuie privite ca plus valoare, în sensul că cine vrea să afle mai multe se uită la o emisiune care durează 30-40 de minute, cine vrea sinteză, se uită la filmulețe de 10-15 minute. Ce pot să spun? În legea protecției civile care am gândit-o în trecut, au existat foarte, foarte multe modificări care să aducă plus valoare modului de răspuns a Sistemului Național al Protecției Civile din România. Peste 30-40. Domeniile care vizează, practic sunt pe un eșichier foarte larg. Vizează, de exemplu, definirea unui obiectiv strategic al protecției civile în concordanță cu realitățile moderne. Iar legea asta a protecției civile ar trebui urmată, bineînțeles, și o strategie, imediat după apariția de o strategie a protecției civile, care să țină cont de nevoile și interesele stabilite în strategia de securitate națională a României. Pentru că între strategia de securitate națională a României și celelalte componente care participă la realizarea securității statului român, trebuie să existe o simbioză perfectă. Trebuie să înțelegem că domeniul care am vorbit acum, de înștiințare, domeniul alarmării, avertizare, evacuării, care și asta e o problemă, de protecție CBRN, trebuie dezvoltate și făcute de așa fel încât să răspundă mult mai bine nevoilor de protecție a cetățenilor. Din perspectiva acțiunilor de căutare, salvare și așa mai departe, consider că stăm binișor, în sensul că avem echipe, avem structura REISU. Dar și aici, dacă analizăm, ar trebui ca statul român să gândească, poate n-ar fi bine ca într-o situație oarecare, cei ca de teapa mea, rezerviști, să fie folosiți în anumite tipuri de misiuni și să fie reglementată chestia asta. Adică AORR-ul chiar. Chiar și AORR-ul, dar AORR-ul are multă parte spre apărarea națională. Dar nu e nicio problemă ca să unii dintre ei să pot fi utilizați în componenta de protecție civilă. Și am avut discuții pe tema asta și toată lumea achiesează către așa ceva. Dar trebuie să existe voință. Trebuie să existe reglementare care să te ajute. Degeaba vrei tu, dacă n-ai dacă n-ai o bază legislativă care să-ți dea voie să faci ceva. Altfel e doar o dorință, doar un gând care nu poate fi aplicat pentru că apar tot felul de constrângeri. Deci așa, n-ai cum și așa. Din perspectiva stingerii incendiilor, la fel, sistemul răspunde, avem ISU, avem servicii voluntare, servicii private pentru situații de urgență. Ar trebui dezvoltată foarte mai mult componenta de pregătire în domeniul protecției civile. O parte dintre ele o facem și noi pe aici. Adică modul de comportare și al cetățeanului, dar și autorităților. Noi în emisiunile astea care au vizat toate, până la urmă, componenta protecției civile, am vorbit de modul de comportare în situația în care ai un incendiu, în care ai inundație, în care este afectată infrastructura critică din zona în care desfășoară activitatea. Eu cred că treburile astea trebuie plecat mai mult și dezvoltat și coborât către învățământ și către facultăți și către oricine face management de orice tip în România, pentru că se lovește prin atribuțiunile funcționale pe care le are ca director de firmă și așa mai departe și de chestii de astea. Cunoscând omul ăla, pus vremelnic, director sau în structură de conducere, va înțelege, va ști cam ce are de făcut sau va intui în prima etapă și în etapa a doua va căuta, va citi, se va documenta, va cere sprijinul celor care sunt specialiști în domeniu și atunci vom vorbi despre o creștere a rezilienței și a conservării afacerii pe care o ai. Corect. Deci, din perspectiva serviciilor funerare și asistență, trebuie și asta gândită și analizată. Am făcut pe vremuri o analiză a ce a însemnat cutremurul în România, un cutremur major. Și nu vreau să dau cifrele acum public, dar a rezultat un număr mare de oameni care ar putea fi răniți sau deceda. Ca atare, sunt nevoie și de astfel de activități, și de mormântare, e nevoie și pentru cei răniți de asistență psihologică. Da. Așa e.
am putea vorbi în conceptul ăsta că legislația ar trebui să ne ajute inclusiv pentru din perspectiva protecției civile, a realizării integrate, a creșterii rezilienței sistemelor de utilitate publică, privite nu doar din perspectiva mecanismului că ea este o infrastructură, ci privite integrat într-un sistem al protecției civile, care trebuie din când în când verificat și actualizat și văzut ce și cum funcționează din perspectiva protecției civile ca entitate care coordonează și la nivel local până la nivel național toate chestiile acestea. Adică noi trebuie să înțelegem, da, că n-am lumină, că n-am gaz, că n-am nu știu ce conductă și așa mai departe, este un element de infrastructură. Dar ea trebuie văzută nu numai din perspectiva economică și că ăla are un contract comercial să-mi dea lumină. Eu trebuie văzută și din perspectiva mea a protecției civile. Ce fac? Ce măsuri complementare îmi iau ca să totul să funcționeze? La cât se poate. Grupuri electrogene și alte sisteme complementare. Trebuie să înțelegem. Din perspectiva autorităților locale, sunt vreo 200 și ceva de entități care, cum sunt ele numite, care au competențe în ceea ce privește buna funcționare a autorităților locale, care sunt definite prin Codul Administrativ al României. O parte dintre ele, sunt vreo 17, 18, 19, nu mai știu minte cât exact, ele au competențe în asigurarea elementelor de protecție civilă. Deci e foarte important ca ele să fie folosite și integrate în așa ceva, în realizarea unui sistem al protecției civile gradual de la localitate mică, municipiu, oraș, județ și la nivel național. Ele au responsabilități care sunt pentru partea civilă a lucrurilor, cum zic eu, de toată ziua, bună ziua, dar care, privite într-un sistem integrat, au responsabilitățile lor și sunt pe real folosite. De ce oare legislația asta a României, care are foarte multe chestii bune și chiar foarte bune trecute în ele, nu sunt integrate? Aici aș ridica mingea la fileu celor abilitați, care înseamnă nivelul strategic al țării și de analiză și de propunere legislativă, dar și a Parlamentului, să integreze și să dea protecții civile prin DSU și IGSU competențe sporite și punitive în care să impună concepte și strategii de realizare a apărării. Dincolo de punitiv, eu cred că este necesar aspectul educativ, pentru că, uite, noi ca societate comercială, noi nu știm care ne este rolul nostru în caz de situația aia. Da? Avem nevoie să fim învățați, să mergem din firmă în firmă și să facem astfel de lucruri pe care, și poate e o idee pentru dezvoltarea informării viitoare. Din perspectiva asta, să mergi în firmă cumva e greu. Pentru că sunt zeci de mii de firme în România și clar, fără doar și poate, nu există personalul necesar de a merge din firmă în firmă. Dar pot face materiale. Dar prin materialele care sunt date publicității, prin prezentarea unor elemente care vizează modul de organizare și modul de răspuns în alte situații, fiecare firmă se regăsește cu ceva. Dacă ai interesul, vii frumos către ISU, către primărie, către cei care sunt îndrăguiți și dă-ne, vreau să fac asta. Hai, învățați-mă și pe mine cum să fac. Pentru că chestia asta am spus-o, nu te ajută numai că vreau eu, că protecția civilă trebuie să facă și să dreagă. Te ajută pe tine ca firmă, ca societate, să reziști mai bine în situații deosebite. Iar situațiile deosebite, scuză-mă, poate să fie și un cutremur, poate să fie și afectarea infrastructurii critice, poate să fie și un hibrid, dar poate să fie și un război. Așa este. Am ajuns la finalul emisiunii, foarte bine spus. Foarte, foarte, foarte bine spus. Și chiar vreau să rămânem cu cuvintele acestea în minte, pentru că asta face diferența între un răspuns care să prezerve viața și unul care chiar să pună în pericol cu adevărat viața. Deci, dacă mă întreb pe mine, protecția civilă este una, că nu este singură, una din cheile creșterii rezilienței și individuale, dar și societale în toate tipurile de evenimente majore. Ca atare, printr-un sistem de protecție civilă gândit, aplicabil, realizabil, cu adevărat cetățeanul, ca beneficiar final, beneficiază de mai multe aspecte care să-i asigure buna desfășurare a activității în situații cu totul și cu totul deosebite. Iar războiul din Ucraina ne arată
de fapt ce înseamnă războiul. Să nu ne închipuim că războiul este ăla care vedem prin filmele americane, doar cu sisteme de lovire la țintă de înaltă precizie. Să vedem că sunt și alte chestii care țin de drept internațional umanitar, care protecția civilă are responsabilități și în acest capitol și ca atare trebuie să înțelegem că un posibil agresor dorește nu numai să înfrângă componenta militară, el vrea să înfrângă inclusiv dorința populației de a susține războiul, dorința populației de a ajuta, dorința populației de a sprijini guvernul care duce un conflict armat de apărare a teritoriului național. Deci trebuie să înțelegem foarte bine și asta nu o pot să fac decât printr-o creștere a rezilienței societale și individuale. Dacă omul și societatea este rezilientă, suportă mai ușor vitregiile unor astfel de situații. Inclusiv că sunt dezastre, inclusiv că sunt conflict armat, inclusiv că sunt elemente care vizează războiul hibrid. Iar toate astea, dacă sunt realizate, asta înseamnă și din perspectiva politicienilor că am o societate care înțelege, care e pregătită și ca atare nu se revoltă la primul pas care nu-i bine. Ori politicienii noștri, din păcate, că iară terminăm cu ei, nu înțeleg chestia asta. Iar pentru ei, legile astea, cum ar fi legea protecției civile, legile sistemului de apărare, sunt ceva care sunt la capitolul 25 din obiectivele și interesele lor și individuale și de grup. Din păcate. Eu îți mulțumesc mult pentru prezența din această seară. Continuăm cu emisiunile care, culmea, spun RIP, România în pericol, și sperăm să nu fie în Rest in Peace, România, ci să fie doar, Doamne ajută, să ne vedem cu bine după fiecare dezastru în parte, să-l trecem cu cât mai puține victime. Eu îți mulțumesc pentru prezență, colonelul în rezervă Claudiu Bratu, și abia aștept să ne revedem curând cu alte vești, să le transmite celor de acasă, bineînțeles, un Paște liniștit, sărbători pascale liniștite, fericite pe cât se poate și pline de bunătate. Și nu numai bunătate, și înțelepciune, și dorința de a acumula, de a ne însuși noi informații care să ne ajute să ne fie nouă mai bine. Așa este. Toate cele bune. Toate cele bune.